Capul în cutie, hai! Așa! Da! Hai! Hai! Hai mă, vină cu hai! Hai, vină cu aici! Hai capul la cutie, hai! Ok? Cu traiul în amanesarea viitorului. Și dacă peste câteva zile vom afla probabil. Du-te acolo la tati. Du-te la tati și fă capul la cutie. Ne bagă capul la cutie așa. Hai, hai, hai! Hai, înapoi, hai. A uitat. Cine bea mare? Ia fă flotări, mama, fă flotări. Ia fă flotări. Ia, așa, fă flotări. Hai, așa. Hai. Așa. Dar mâinile mai în față un pic, tată. Hai să te arăt, ține pici. Nea, înseamnă că să-l lași în Ia, ia, pace. ia. Hai, fă flotări aici. Hai, fă aici flotări. Hai, fă.